Bună ziua, dragi reprezentanți mass media, doamnelor și domnilor! Sunt Nadejda Tatarciuc, secretar general al Partidului Politic Pace și venim astăzi în fața dumneavoastră alături de colegii mei, personalități notorii în domeniul artei cu mesaj către autoritățile statului. Câteva domenii foarte importante au fost afectate grav de pandemia de COVID-19. Oamenii de artă din domeniul literatură, teatru, muzică, coreografie, cinematografie, arte plastice au fost impuși de situație să nu-și poată desfășura activitatea. Este o situație fără precedent și suferă enorm de mult fiecare personalitate din acest domeniu, pentru că au fost amânate proiectele, spectacolele, concertele. Toți se rezolvă, caută soluții, sunt nemulțumiți. Toți încearcă să găsească acea speranță și motivație pentru a vedea luminița de la capăt. Este bine cunoscut faptul că un artist poate fi complet doar pe scenă sau în platoul de filmare, de altfel el creează și trăiește pentru publicul său. Dacă opera sa nu are viață, atunci el nu se poate regăsi. Vă mulțumesc! Acum am să o invit pe doamna Alenuța Burghilă, artist al poporului, vicepreședintele Pace pe domeniul artă și cultură. Vă mulțumesc! Bună ziua, dragi prieteni, bună ziua tuturor celor care sunt în această zi alături de noi. Vreau, în primul rând, în prag de sărbători, să vă aduc sincere felicitări și un an mai bun care vine din partea mea personală, artista poporului, și din partea întregii echipe Pace, Partidul Acasă, Construim Europa, și din partea tuturor celor invitați la acest eveniment care a avut loc la sediul Pace. Deci toți artiștii, toți oamenii de artă care astăzi au venit ca să își spună problema, să acumulăm această informație ca să o aducem, ca să se soluționeze ulterior. Deci vreau să zic că anul acesta a fost unul foarte, foarte anevoios, catastrofal pentru cultura și arta noastră, fiindcă nu am avut absolut nicio susținere din partea guvernării, nimeni nu ne-a întrebat, ba din contră au fost organizate niște, să zicem, au fost organizate niște conferințe, artiștii s-au indignat, dar din păcate nu ne-a auzit nimeni. Și astăzi anume ne-am adunat pentru asta, ca să depistăm aceste probleme și soluțiile care ar fi putut guvernarea să le soluționeze, dar nu au venit cu nimic susținere. Și, desigur, am depistat mai multe lacune cu care se confruntă arta la zi. Deci, drepturile de autor, în care artiștii nu și-au mai ridicat de mult timp onorarele sau nu au fost achitați pentru munca lor de ani și ani. Și, desigur, noi, Partidul Pace, venim cu mai multe soluții pentru a susține oamenii de artă, pentru a-i îndruma. Este doar un început. Deci am lansat în cadrul Partidului Pace un proiect de bun augur. Se vor desfășura mai multe ediții a întâlnirilor oamenilor de artă, unde vom realiza în format de cafenea publică pentru discuții pe aceste teme, din acest domeniu, și se numește, lansăm oficial, se numește Art Cafe Pace. Și, desigur, ne vom întâlni periodic, vom face diferite întâlniri și le vom face publice, nu numai întâlnire cu artiști, cu oameni de artă care trebuie să valorificăm arta noastră națională, care de fapt stă la baza dezvoltării unui stat. Și deci, desigur, ne vom aduna periodic pentru
ai ascultat pe oamenii de artă pentru a veni cu ceva soluții și, desigur, ne dorim foarte mult ca să venim la guvernare și, într-un sfârșit, să schimbăm lucrurile spre bine. Deci, am avut două ore de discuții cu oameni din diferite domenii, artiști, oameni de teatru, pictori, sculptori, conducători de dansuri, etc., din mai multe genuri ale artei noastre naționale. Și aș vrea acum să invit ca să fie auzit domnul Ciprian Răcil, deci actor al teatrului din Bălți. Dragi prieteni, eu vă salut din suflet, vă felicit în primul rând cu toate sărbătorile de iarnă. Salut echipa Partidului Pace. Este un lucru foarte frumos, pentru că în sfârșit un partid a creat un asemenea compartiment ceea ce ține de artă. Pentru că noi, de obicei, artiștii, nu suntem auziți niciodată. Chiar dacă facem poate niște proteste în fața guvernului, nu reacționează nimeni. Avem probleme mari în toate domeniile, toți colegii, cei ce ține de nunți, de concerte, spectacole. Pandemia a lovit, cred eu, cel mai mult în noi. Ca să vorbesc la particular despre Teatrul Național Vasile Alexandriei din Bălți, avem o sumedenie de probleme. Acum, în sfârșit, avem un director nou, doamna Onorina Tănas Burlacu, care este o fată tânără, ambițioasă și care suntem siguri că o să mergem spre un viitor mai frumos cu dumneaei, pentru că este din domeniu, este cu noi. Dar, iarăși, sunt probleme care nu sunt rezolvate de ani de zile, de zeci de ani de zile. Este vorba despre căldura în teatrul nostru, unde, fiind făcut pe timpul sovieticilor, teatrul are niște cheltuieli enorme, unde statul ne susține, dar așa, mai parțial. Avem o mare problemă din cauza cadrelor, că dintr-un teatru național unde au pășit pe scenă marele volontir, Codău și toți oamenii mari din domeniul teatrului au fost la noi pe scenă, acum am rămas orfani, adică suntem foarte puțini, suntem numai 19 actori, dintre care 8 dintre ei deja sunt înietate și nici nu știm cum să reanimăm trupa, să aducem talente tinere, pentru că dacă continuă tot așa, Teatrul Național merge spre un final, pentru că nu mai are cine juca pentru actori. Asta e. E o problemă care doare și sper ca să fim auziți alături de această frumoasă echipă. Le doresc un drum bun și să fie într-un ceas bun. Vă mulțumim și vă dorim mereu alături de noi, ca împreună, doar împreună vom face această schimbare spre bine și, desigur, prin cultură și artă vom dăinui. Vreau să-l invit aici pe domnul Aristin Cupcea, deci domnul actor, care vrea să vină și dumneavoastră cu un mesaj. La această întrunire pe care noi o numim, eu știu, congres sau... S-au vorbit multe probleme în domeniul culturii și eu am ieșit și am spus că problema esențială a culturii este faptul că noi nu știm să ne spunem cuvântul deschis, clar, respectat. Noi, artiștii, întotdeauna am fost șovăitori. Și atunci când noi tăcem și nu ne spunem cuvântul, posteritatea o să ne acuze pe noi, pentru că noi n-am știut să facem lucru esențial care trebuie să-l facem noi. Și de această problemă este legată și ideea pe care eu am avut-o mai de mult, crearea unui staff a culturii care ar promova cultura la țară și mai ales trezirea conștiinței naționale, pe care noi, iată, de vreo 30 de ani, tot nu putem
face până la urmă. Nu ne reușește. Pentru că nu se găsesc forțe. Eu toată vremea am apelat la diferiți oameni care să facem un staff acesta la cultură și am pus la București să ne susțină. Și nu știu cum, noi nu știm a ne uni. Desigur că această problemă este esențială pentru noi, pentru că sărăcia asta în cultură este tocmai vine de la lucrurile astea, că noi nu știm a ne trezi conștiința națională și încet, încet noi ne pierdem, o să pierdem Basarabia, eu am spus-o nouă dată. Desigur că la acest deziderat noi trebuie să luăm parte cu toții și mă bucură faptul că acest partid au vorbit mulți despre lucrul ăsta și eu cred că acest partid va reuși să facă acest staff al culturii care se cere de mult implementat. Eu le doresc succes tuturora și desigur că perseverență. Mulțumim foarte mult de sfaturi, vă mulțumim foarte mult că sunteți alături și doar, cum am zis, împreună vom reuși să schimbăm lucrurile spre bine și anume cu, împreună cu Partidul Pace, care într-adevăr vom realiza acest sfat al culturii, staff al culturii, ulterior și o să ne bucurăm de succese. O să mergem din sat în sat, o să mergem din țară în țară să vorbim cine suntem și de unde venim și câtă bogăție spirituală o avem, care o îmbogățim în fiecare zi și o aducem ca o aură pozitivă tuturor dumneavoastră, tuturor nouă. Deci vreau să-l invit pe Valeriu Râșniță, deci interpret de muzică ușoară, este și membru Partidului Acasă Construim Europa. Vreau să ne spună și dumnealui câteva cuvinte, fiindcă dumnealui cu adevărat s-a reprofilat, fiindcă nu a mai avut ieșiri din situație și, cum am zis, că artiștii au dus-o și o duc mereu prost, ca să știți, pe fondalul altor țări care investesc în cultură. Deci cred că în Moldova sunt cei mai săraci artiști la general, cei mai cu puține posibilități. Și noi dorim ca să punem umărul și să ajutăm cât putem să valorificăm. Deci Valeriu Râșniță este considerat și de faimosul artist de România, Fuego, ca Dan Spătarul de Basarabia și merită acest talent și toate talentele susținere și respectul nostru. Deci Valeriu Râșniță, te invităm. Mulțumesc! Bună ziua, dragi prieteni! Sunt interpret de muzică ușoară, profesionist, liber. Vreau să vă felicit cu sărbătorile de iarnă care vin să vă aducă numai bucurii, pace în suflet și numai bine. Cu părere de rău, așa cum a spus Lința Burghilă, artista poporului, m-am profilat, așa să spunem, în altă meserie, zău nu vreau să spun anume ce, dar cu părere de rău, situația așa cum este, așa să spunem, neplăcută. Noi, artiștii, am rămas fără meserie, fără un ban, așa să spun direct. Dar sper că cu Partidul Pace noi o să învingem și o să fie bine și la lume și nou la fel. Deci, sănătate și numai bine și pace dumneavoastră. Pace. Mulțumesc. Mulțumesc foarte mult. Vreau acum să-l invit pe domnul Denis Roșca, viceprim președinte a Partidului Pace, ca să ne spună în cifre cât de bine am fi trăit dacă s-ar, cultura dacă s-ar fi administrat așa cum trebuie și, de fapt, cât de mult prosperă alte țări, fiindcă se acordă o atenție mare acestui domeniu. Onorată presă, vă mulțumesc că ați dat curs invitației noastre. Vreau să accentuez că Partidul Pace este prima formațiune politică care menține, atrage și valorifică oamenii. Vreau să vă invit să facem un scurt exercițiu de memorie
Cine a fost ministrul culturii în perioada de glorie a lui Emil Loteanu? Cine a fost ministrul culturii în perioada de glorie a poieților Adrian Păunescu, Dumitru Matkovski, Grigore Vieru? Cine era ministrul culturii în perioada de glorie a lui Ion Druță? Și mulți alți oameni importanți pentru cultura Republicii Moldova. Politicienii nu sunt ținuți minți, nu sunt ținuți minte. Oamenii de artă formează tot ce înseamnă atmosfera, tot ce înseamnă cultura națională. Deci ei sunt foarte importanți. Cultura este creată din nume personalități. Pe aceste personalități trebuie să le susținem. Dacă ne uităm la declarațiile și acțiunile liderilor europeni, noi o să vedem cum în top 3 priorități în Uniunea Europeană le-au declarat inclusiv cultura. Ce înseamnă cultura pe plan global? Hollywood, pe care o cunoaștem noi azi, atrage mai multe investiții decât tot ce înseamnă PIB-ul Federației Ruse, care are foarte multe resurse naturale. Arta are capacitatea de a atrage oamenii. Arta are capacitatea de a dezvolta economiile. Și dacă să luăm cazul particular, Republica Moldova, noi resurse naturale nu le avem. De ce trebuie să blocăm dezvoltarea talentului oamenilor? De ce se formează atâtea priorități și atâtea măsuri birocratice în defavoarea oamenilor de artă? Noi avem sute de oameni de artă plecați peste hotare. Academia de Muzică, Teatru și Arte Plastice este un generator de talente care lucrează pentru alte țări. De ce oamenii sunt să se simte comod la ei acasă? Dacă vorbim din Marea Britanie, 13% din tot produsul intern brut ar fi creat de artă, în special drepturile de autor, pentru cinematografie, muzică și alte categorii. Republica Moldova are o resursă nevalorificată, care se numește arta. Ea este destul de independentă, deoarece are capacitatea de a atrage frumosul. Este nevoie de exclus toate barierele birocratice, pentru ca arta să poată să se dezvolte. Să nu se plângă că nu are resurse de existență, dar să înflorească prin activitățile sale creative. Omul de artă nu îi trebuie limite, el trebuie să fie creativ. Dați-i dăm această libertate. Vă mulțumesc! Mulțumim domnului Denis Sărușca și acum aș vrea, îl avem printre noi pe maestru Vladimir Kartavchenko, deci este directorul ansamblului de dansuri Ritm Vika. Добрый день. Я, конечно, руководитель детского танцевального ансамбля «Ритмы века». И буквально пару дней назад у нас прошел такой, опять же, закрытый маленький концерт для наших детей. И настолько было приятно, когда партия «Апачи» откликнулась и приехали, и сам президент лично каждому ребенку подарил подарок. Это было вот в наше время, когда так тяжело вот сейчас вот в стране, что я говорю, именно эта партия откликнулась, приехали, подарили детям счастье, радость хотя бы немножко. Поэтому я хочу сказать огромное спасибо президенту Георгию Ковкалюк. Очень приятно, что он лично приехал, вам огромное спасибо, потому что детям много не надо, им надо чуть-чуть счастья, чуть-чуть радости. И вы, и я думаю, что и в стране, и везде будет у нас все хорошо. Спасибо. Mulțumim. Vreau să invit aici cu un cuvânt pe domnul Ion Gămureac, deci dirijorul orchestrei Spicoșor Moldovenesc, din care fac și eu parte ulterior, o să aflați mai multe, dar acum vreau să-l invit să ne spună două cuvinte. Bună ziua la toți! Mulțumim în primul rând colegilor, vă susțin. Da, într-adevăr, în artă este o mare problemă în legătură cu finanțare, cu spații, cu totul, dar prin munca noastră noi vom deveni mai buni la suflet, suntem și vom fi. În orice caz, eu respect toate întrebările care s-au discutat astăzi la conferință, vă respect, vă doresc un an sănătos, la mulți ani și tot respectul față de Partidul Pace. Mulțumim frumos!
Mulțumesc foarte mult. Vreau să îndemn pe toți cei care sunt împătimiți de cultură, de artă, să veniți în echipa noastră, ca împreună ceva să facem. Unii smulți puterea crește și noi vă așteptăm. Partidul Pace deschide larg ușile și sufletul pentru a vă primi pe fiecare alături, ca împreună să construim, să construim Europa acasă, să aducem binele și să transmitem și un cuvânt de felicitare și de bun augur pentru toți cei care au plecat din diasporă și îi așteptăm acasă. Dacă nu, mai venim, reușim să mai venim și noi pe la ei, sperăm să treacă această pandemie și să putem să călătorim, să putem să ne întâlnim, dar vă așteptăm acasă, dragii noștri, fiindcă avem atât de mult nevoie de dumneavoastră în toate domeniile și vreau să invit aici pe doamna Nadejda Tatarciuc, care este și un om de artă, este designer și vreau să ne spună câteva cuvinte. Mulțumesc, doamna Lenuța. Sunt Nadejda Tatarciuc, dar sunt și designer vestimentar. Sunt Nadia Gudumac, ca designer internațional recunoscut. Și de ce am creat brandul Nikita Rinade? Am avut și noi foarte multe impedimente, pentru că noi creăm, noi facem ca țara noastră să fie promovată și peste hotarele ei. Am avut mai multe probleme, pentru că noi avem oameni pe care trebuie să-i achităm, avem furnizori pe care trebuie să-i achităm, arenzi și tot felul de cheltuieli pe care acum, în momentul pandemiei COVID-19, a fost destul de complicat să o facem. Ne dorim libertate și în acest sens, deci să putem exporta, să avem niște facilități în acest sens, să fim scutiți și de niște impozite, să ne permită să nu facem doar echipamente medicale, dar totuși să creăm și lucruri frumoase și să promovăm Republica noastră și peste hotarele țării. Eu vă mulțumesc! În continuare, îl invit pe președintele partidului politic Acasă Construim Europa, domnul Gheorghe Cavcaliuc. Înainte de a-l invita pe domnul Nicolae, două, trei cuvinte. Un salut! Și cuvântul dumneavoastră. Bună ziua, dragi oaspeți, bună ziua, dragă mass media. Suntem onorați de prezența tuturor. Noi, Partidul Acasă Construim Europa, am venit cu mai multe probleme, cerințe față de artă și cultură. Noi sperăm că să mergem înainte cu bine și cu Doamne ajută, Partidul Acasă Construim Europa. Mulțumim! Mulțumesc, domnul Nicolae! Bună ziua, doamnelor și domnilor, stimați reprezentanți mass media, bună ziua celor de acasă, celor din diaspora care ne urmăresc. Astăzi, cum v-am obișnuit tradițional, în fiecare zi de miercuri, Partidul Politic Pace face întâlniri cu domeniul și cadrul profesional. Am avut întâlniri cu veteranii, cu tinerii, cu oamenii de afaceri, cu medicii, cu profesorii, astăzi cu artiștii. Și le mulțumesc artiștilor, oamenilor de artă care sunt prezenți astăzi în cadrul Partidului Politic Pace. Într-adevăr, am avut o discuție lungă care a durat mai bine de 2 ore, unde am abordat subiectele arzătoare și cu care se confruntă oamenii de artă din Republica Moldova. Constatăm cu părere de rău că și în acest domeniu guvernarea a eșuat. Guvernarea și-a bătut joc și a desconsiderat oamenii talentați din Republica Moldova. Oamenii care, în ciuda tuturor problemelor care s-a confruntat țara noastră pe parcursul aproape 30 de ani, ei au știut să țină starea morală și spirituală a poporului nostru. Fie că am avut conflict pe Nistru, fie că am avut alte lucruri grele și încercări pentru țara noastră, anume artiștii și oamenii de artă au fost cei care au menținut sufletele și patriotismul prin cântec, prin poezie, prin scenele jucate în teatru și prin alte lucruri de creație frumoasă pe care le-au făcut. Am constatat că guvernarea au spălat milioane, dar la artiști n-au ajuns niciun bănuț.
cel mai frumos lucru pe care au putut să-l spună deja fostul prim-ministru care și-a anunțat astăzi demisia și meargă sănătos, a fost că recalificați-vă. Păcat regretabil și rușinos. Păcat regretabil și rușinos pentru un demnitar de stat cu așa rang înalt pe care funcția ați deținut-o. Noi, domnule Chicu, v-am cerut demisia împreună cu veteranii și v-am spus cum ați eșuat acolo împreună cu cabinetul de miniștri. V-am cerut demisia împreună cu tinerii, v-am arătat problemele care se confruntă și n-ați făcut nimic pentru ei. V-am cerut demisia împreună cu medicii care v-au spus medicii noștri aici în direct că oficial, pe hârtie și în rapoartele dumneavoastră, țării și medicilor le merge bine, dar de fapt ei singuri își cumpărau măști și dezinfectanți. V-am cerut demisia împreună cu profesorii care au vorbit despre durerea pe care o au și desconsiderația și lipsa de suport din partea statului. Astăzi o facem cu artiștii, slava Domnului, mergeți sănătos. Nu uitați să vă luați amicii cu care ați dus de râpă țara, fiindcă voi sunteți cei care ați dat lipsă de irresponsabilitate. O să vorbesc foarte simplu, noi am vorbit de niște soluții, ca exemplu. Și această soluție o propun să o ia zile numerate care a mai rămas acestui ministru care conduce și latura de artă și cultură. Faceți o platformă online. Înregistrați și primiți solicitări de la artiști, oameni de creație, trupi de teatru sau balet. Validați-le și dacă sunt cele care se încadrează în artă și cultură, faceți pe această platformă un site de programare a evenimentelor culturale și artistice din țara noastră. Unii online, artiștii noștri vor cânta, vor arăta anumite piese de teatru sau vor bucura altfel sufletele oamenilor care așa sunt necăjite de situația socială și pandemică din țară. Iar dumneavoastră nu spălați fictiv zecile de milioane care sunt destinate pentru artă și cultură, dar plătiți-le acestor artiști care vor face aceste concerte online. Asta ar fi una din soluțiile bune prin care ați arăta respectul și solidaritatea față de oamenii de artă, dar nu să-i bat jucoriți și le spune să se recalifice. Un alt aspect și o problemă care noi am discutat-o și am constatat-o acum 3 săptămâni când am fost la Cahul, este unicul teatru din Republica Moldova care de la independență încoace a fost construit de la zero, din Timilii. Cu suportul fraților noștri din România am primit un buget foarte serios țara noastră pentru a construi cap-coadă, un teatru minunat, aș spune o bijuterie în sudul țării. Ce credeți? Și aici politicienii corupți cu cumătrii lor, cu nănașii lor au luat acest proiect. Nu l-au lăsat antreprenorilor români să-l ducă până la capăt, doar au ridicat teatru, au furat banii și n-au mai finalizat proiectul. Fac un apel către autorități să ia în considerație. Duceți la bun sfârșit acest lucru minunat. Este un simbol, dacă doriți, a renașterii și a susținerii artei și culturii în Republica Moldova. Nu lăsați lucruri de izbeliște, fiindcă veți fi batjocoriți de poporul nostru. Nu mai vorbim de faptul că nu vreți să construiți. Voi niște ați putut păstra ce am avut mai valoros. Ceea ce s-a întâmplat cu bijuterie din centrul capitalei, vorbim de Filarmonica Națională care a ars și n-ați avut grijă și responsabilitate ca să păstrați acest patrimoniu fără preț în Republica Moldova, vorbește încă o dată de incompetența acestei guvernări și a organelor auxiliare care sunt coordonate de această guvernare. Noi, cei din cadrul Partidului Politic Pace, suntem în susținere plenară a artiștilor, a oamenilor de artă. De aceea am creat și această funcție importantă de vicepreședinte pe care avem onoarea să o avem în cadrul echipei noastre de bază pe artista poporului, doamna Lenuța Burghilă, care coordonează acest departament. Dragi oameni de artă și cultură, dumneavoastră sunteți nucleul intelectualității noastre. Dumneavoastră sunteți oamenii care ne ghidați, ne învățați, ne ajutați și ne susțineți să trecem altfel peste situațiile complicate prin care trece poporul nostru și țara noastră. Dacă vă identificați cu acele probleme cu care s-au confruntat colegii mei care s-au expus astăzi, dacă vă doare ceea ce se întâmplă astăzi și nu sunteți de acord cu politicile urite și desconsiderate în privința artiștilor și a oamenilor de artă, nu ezitați.
veniți alături de noi. Haideți împreună să consolidăm un nucleu puternic prin care să punem în valoare arta și cultura noastră. Pentru că și în popor este o astfel de zicală. Unde nu este cultură, acolo apare ură. Haideți să nu admitem să vină ură între noi. Să promovăm cultura ca țara noastră, să trăim în pace și armonie și împreună să construim Europa pentru urmașii urmașilor noștri. Vă mulțumesc că am rămas impresionat astăzi de una din poeziile invitatului nostru special. Da. Îi dau cuvântul doamnei Lunță Burghilă. Mulțumim frumos, într-adevăr am rămas și eu impresionată. Vreau să, înainte de a-l invita pe domnul Cupcea să ne recite această poezie care ne îndeamnă cu adevărat la un mare adevăr pe care trebuie noi să ținem cont. Vreau să zic că mâine va fi plasat pe site-ul nostru oficial Pace, dar și pe pagina de Facebook a partidului Acasă Construim Europa, o felicitare de Crăciun din partea echipei Pace și vreau ca să urmăriți. Mâine va fi o surpriză frumoasă, dar și un cadou pentru toți cei, pentru voi, dragilor, cei care sunteți cu ochii pe noi, care ne susțin și, de fapt, pentru toată lumea de bună credință, pentru toți ai noștri, pentru toată lumea și pentru întregul glob, un an fericit și bun. Dar, până atunci, vreau să-l invit pe domnul Arestin să ne recite această poezie care... Da, vă rog, scoateți-mă. Eu am fost omul care întotdeauna am spus lucrurilor pe nume, distinct, respectat și clar. De atât și am fost considerat un actor incomod pentru societatea noastră, pentru organele de conducere superioare. Dar zic că și mi-am ales în repertoriul meu întotdeauna poezii combative. Și una dintre cele care a plăcut azi, am recitat mai multe, dar una, într-adevăr, care este și un testament lăsat nou de Alexei Matievici, care în ultimele zile ale sale, înainte de deces, ne-a lăsat acest testament care așa și se intitulează, Basarabenilor. Să știți, de nu veți ridica din sânul vostru un proroc, în voi viața va seca. Zadarnic soarta veți ruga, căci scoși atunci veți fi din joc și îți rămânea fără de noroc. Din cheac de lacrimi de dureri, din trăsnet de mânie sfântă și din nădejde și frământări, din năzuinți și zbuciumări, el trebuie facă să-și aprindă și în suflet neamul să cuprindă și în țara voastră va purcere pe drum de spini și chinuiri cu gloata. Cu gloata celor care lor crede și duh aprins de noiri, va duce în propovăduiri. El, jale vechilor câmpii, numai într-o lacrimă va scurge. Din spic, din struguri de vii, în strop va scurge lacrimi vii, din spic sudori, din viță sânge va sorbi. Și nu-ți mai plânge că atunci sorbiți și strop vor arde din țară toată vrăjmășia, clevetitori, dușmani de moarte și cei cu limbi în două sparte, atunci vor căuta frăția și lepăda vorbiclinia. Și toți, și toți veți un gând și un nume. Și înfrățiți veți căuta un viitor mai bun în lume. Iar el va ști să vă îndrume acolo unde va zări, ca voastră stea va răsări. Dar știți, de nu veți ridica de printre voi pe acest proroc. În voi viața va seca. Zadarnic soarta veți ruga. Căci scoși atunci veți fi din joc. Și îți rămânea fără de noroc. Pace! Pace! Mulțumim! Mulțumim, da? Mulțumim frumos!